țara. Semnificația votului de astăzi este că românii, indiferent de partid, vor vot uninominal, românii, indiferent de partid, vor revizuirea Constituției, românii, indiferent de partid, vor legea lustrației, românii, indiferent de partid, vor o educație care să dea șanse tinerei generații, vor un sistem de sănătate sănătos și nu bolnav, românii, indiferent de partid, își iubesc interesele lor și le susțin, le respectă și cer oamenilor politici să le respecte prioritățile. Îmi permit să apreciez că votul de astăzi este obligatoriu pentru toate partidele politice. Este obligatoriu cu atât mai mult cu cât dacă privesc în propria lor simpatie din partea românilor cele 5 partide din coaliția antiprezidențială trebuie să constate că s-au desprins de aspirațiile poporului român. Ei nu mai pot continua așa, iar votul dumneavoastră de astăzi este cea mai puternică confirmare a faptului că românii vor altceva decât ce le oferă partidele. Aș vrea să vă asigur că voi face tot ceea ce este posibil pentru ca aceste partide parlamentare să respecte votul dumneavoastră de astăzi. Niciun partid este să negociez aspirațiile dumneavoastră, să negociez aspirațiile românilor într-o țară modernă, într-o nouă Românie, alta decât cea care a fost construită și consolidată în perioada tranziției. România oligarhilor este o Românie pe care nu mai vrea nimeni. În afară de ei, niciun român nu și-o mai dorește. Ori ei sunt prea puțini pentru a impune la 22 de milioane cum să arate România viitorului. Voi vreți ceea ce vreau și eu, o Românie cu instituții la dispoziția cetățeanului, o Românie cu politicieni care să lucreze pentru români și nu pentru oligarhi, o Românie în care politicienii să se considere servitori ai poporului care i-a ales. Vă asigur că cele peste 1 milion de voturi față de alegerile din 2004 pe care românii mi le-au dat astăzi, le prețuiesc și le consider o avere pe care nu am dreptul să o risipesc. Mi-ați dat astăzi cu peste 1 milion de voturi mai mult decât în 2004 și asta înseamnă că pentru dumneavoastră reprezint o speranță ceva mai mare decât cea
din decembrie 2004. Vă asigur că voi face tot ceea ce pot să merit fiecare dintre voturile dumneavoastră. Vă asigur că pentru mine respectul este egal pentru cei care m-au votat și pentru cei care nu au votat pentru mine. Sunt oameni ai acestei țări, oameni ai acestui popor și dorința lor de mai bine trebuie îndeplinită și atunci când ei votează împotriva mai binelui din dorința de a-și susține propriile partide. Dar România nu poate fi împărțită în buni și răi. România este a fiecărui român, iar respectul politicianului trebuie să fie egal pentru români, pentru unguri, pentru romi, pentru ucraineni, pentru tătari, pentru turci, pentru orice cetățean al României. Aș vrea în același timp să le mulțumesc românilor de peste mări și țări, românilor plecați în străinătate pentru că au încercat să-și găsească un loc sub soare când patria mamă nu le-a putut garanta condițiile de care aveau nevoie. Astăzi ei au votat ca și noi cei de acasă pentru o Românie mai bună, pentru o Românie dreaptă, pentru o Românie care să-i facă să revină acasă. Acum, în fața consulatului României de la Roma, sunt circa 3.000 de români cărora nu li s-au creat condiții să-și exercite votul. Este nepermis pentru un guvern care se respectă. Dar vă asigur că voturile pe care mi le-ați dat astăzi sunt suficiente să am încredere că am susținerea românilor pentru a face lucrurile la care m-am angajat. Știți bine că nu pot face singur, ci doar dacă sunt susținut și mai ales doar dacă Parlamentul și Guvernul vor respecta votul dumneavoastră de astăzi. Încă o dată, vă mulțumesc mult, vă asigur încă o dată că voi respecta toate obligațiile pe care mi le-am asumat, că voi încerca să-i conving pe parlamentari și Guvernul că trebuie să respecte solicitările dumneavoastră și vă garantez că niciodată nu voi negocia interesele poporului român. Vă doresc o seară plăcută, ne revedem! Vreau să vă fac o propunere. Dincolo de a vorbi la televizor, ori de câte ori o să am ocazia să vă informez, vă propun ca odată la 3 luni să ne vedem în piața Universității, în ultima sâmbătă de la fiecare a 3-a lună, deci 3, 6, 9, 12, în ultima sâmbătă, la ora 17, la fiecare 3 luni, ne vedem în piața Universității pentru raportul președintelui în fața românilor.